Bună ziua! Bună! Am ieșit din nou la plimbare și am ajuns în Saint-Tropez! To be on the road on Saint-Tropez. Mă vreau să vă arăt cât de aglomerat e traficul. Deci a fost jalnic. Am venit cu mașina și orașul e super aglomerat. În schimb, am prins un loc de parcare într-o parcare subterană și asta e bine. Acum am ajuns în piața din Saint-Tropez. Mă așteptam să fie atât de aglomerată, dar am adus-o pe canea direct la shopping, ceea ce visa de mult. Dacă nu reușesc să facă plajă în Saint-Tropez, măcar shopping să facă. Da, niște chestii foarte faine. Încă nu știm dacă reușim să facem plajă, o să vedem cum ne mișcăm pe aici. Oricum, stațiunea este foarte, foarte aglomerată. Traficul e foarte aglomerat, mai ales dacă vii cu mașina. Dar vedem dacă se merită. Aici e o piață cu haine, accesorii și aparent și mâncare. Wow, și mâncare. Iau o apă că mi-e sete. Aici, plăcinte, lasagna. Mă așteptam să văd și mâncare pe aici, în piața asta, dar aparent au. Terna s-a oprit la prima tonetă. Nu mai vedem acum, gata, am pierdut-o pe aici. Am pierdut de Carina. De fapt, uite că am și găsit-o. Cum ți se pare piața din Saint-Tropez? Foarte faină. Prețurile? Nu sunt chiar foarte scumpe, adică în jur de 20, 30, 40. Apă. Apă? Bea apă, că e cald. Dar sunt drăguțe așa de vară. Am văzut niște gecuțe faine. Niște geci de vară ai găsit? Da, e cea mai mare piață din zonă. Și e mare, văd că are foarte multe trăbuțe. Aici este și un restaurant. Cred că este și sâmbătă astăzi. Și de aceea este piața, că de obicei sâmbătă sunt cam peste tot. Da, așa zici. Oprește un pic că vreau să mă închei. Ai chiar și mobilier pentru un foișor, casă, grădină, ce vrei tu. Super faine. Mergem uite așa de Bali. Uite, tablouri. Interesante tablourile. Uite ce drăguți sunt ăștia. E un famat Dali. Papuzi iarna aia. Da, da, clar. Sandăluții de astea, nu spate. Buni pentru zona asta. Uite, 10 euro un prosop de plajă. Au chiar și piața aici. Fructe, legume și un carusel. Au de toate ăștia. În zona asta. Uite, aici ai măsline. Aici ai fistic, caju, tot felul de semințe. Da, prețul este un pic totuși ridicat, pentru că șarfele astea în Parma era undeva la 3-4 euro sau chiar 2-3 euro. Uite, acolo era prosopul ăla de plajă 10 euro, mi se pare. Okay. Și șarfa asta e 10. Același, acolo e mult mai mult material. Deci dacă stai și cauți, găsești și produse ok. Am venit aici să mâncăm tarta lor celebră, dar au de toate aici. Inclusiv minunată tartă acolo. Dar și aici. Ok. Care ne-a găsit o masă.
Ne-am combinat și noi la Tart Tropez. Arată bine. Care ne-a luat cu strawberry sau raspberry. Și să o testăm să vedem cum e. Facem și reclamă. Arată o lingură serioasă. Dar să vedem ce e atât de celebru. Pâine cu cremă. Desert. E ce trebuie. Pâine prea simplă, dar crema e bună. Ți-ai primit și tu desertul? Da, faimoasa tartă tropezien se numește. Aia doar tropez. Am alintat-o. Da. Ia să vedem. Luat. It's not that good, sadly. Pâine prea simplă, nu? Where are you guys from? Pâinea este simplă, da. So you guys are talking Dar crema este genială. Dar e bună, foarte bună. Crema e bună, pâinea nu e neapărat ceva special. Făceam o comparație cu creme schmidt nostru. Mie îmi place mai mult crema de creme schmidt decât asta. Deci, na. Dar merită, încercat. Am terminat și micul dejun de la ora 1, 2 aproape. Ne-a costat doar 2 tarte. A mea simplă, carinei cu raspberry, 2 cafele și o apă mare. 38 de euro! Da. Suntem în Saint-Tropez totuși, adică ne așteptăm. Au fost mari porțiile, dacă stai știi când ești, au fost mari, adică o oră cred că ne ține de foame. Dar pe lângă asta, uite să vă prezentăm și această minunată alee care ne duce spre port. E chiar foarte tare. Cu verde, uite aici o terasă. Goală, dar interesantă. Dar e foarte drăguță aleea. Era alt preț dacă îl luai la pachet, noi am preferat să stăm la masă. Da, spuneau că la masă pot percepe o taxă extra sau un tarif diferit pentru porții, dar oricum avea meniu. Am văzut că porția mea simplă, partea originală, cum zic ei, era 8 euro și cea cu fructe era 10. Deci cumva tartele au costat 18. Și cum, stai așa un pic, deci dacă tartele au costat 18, până la 38, cafeaua și cu apa au costat așa de mult? Cafeaua, cred că tot așa, vreo 10 euro. Dar nu știu, că eu coffee cream înăuntru la bar l-am văzut că era 3 euro. Sincer. Cred că a fost vreo taxă de 5 euro pentru că am stat la masă. Da, ne-au taxat, a fost taxa de șmecher. Nici n-am luat bonul. Da. Sincer, eu mă așteptam undeva pe la 30 de euro, 25, nu chiar 38. Și am ajuns la lux și opulență. Iar iahturi, iar ne doare sufletul, iar nu știm pe care să-l alegem. Ce frumos e tabloul ăsta. Wow. Super. Aici va veni iahtul nostru să ne ia. Lăsat locul liber. Da, nu știu ce ne facem, încep să ne placă iahturile. Punem bani deoparte, să luăm unul. Nu ne-am dat, dar începe să ne placă. Mă urc acum. Hai, urc. Și o să pun eu un VFX, un iaht acolo, știi? Ai grijă. Nu te duc prea în vârf. Mamă, tablourile astea mi se pare extraordinare. Ia să vedem ce iaht mi place. Georgetown.
Didi, tot Georgetown și ăsta. Ok. Vezi tu cu iahtul? Da, asta, nu? Uite ce frumos e. Boat cruise. Aici la înălțime, dacă vrei să stai. E frumos să ajungi aici în Saint-Tropez cu un iaht. Să cobori așa. Bine, e și mic portul, nu e atât de mare ca cel din Monaco. Dar uite ce imens e iahtul ăsta. Sunt și operele astea de artă care le au pe stradă. Vezi? Ce tare e copacul ăsta? Un L și o E. Nu știu ce, dar mie îmi plac iahturile astea cu negru așa. Bă, ce fain e asta. Nu? Da, ăsta l-am ales, gata. Cineva și-a lăsat papuci și chiar au intrat înăuntru. Lași papuci la intrare, știi? Ce tare. Aici lumea a descoperit o faleză pe lângă mare. E oraș în același timp. Să vedem cum e apa. Curat așa. Nu de un fir de aur. Pare că aici, cum cobor din bloc, oamenii și-au făcut o mini plajă. E foarte tare. Cobor și faci plajă. A ajuns apa pe la picioare, ne-a ajuns. Și acum o să ne îndreptăm spre Old City, centrul vechi din Saint-Tropez. Deci noi prin acest gang. Și bineînțeles că și aici găsim foarte multe terase și magazine, mai multe suveniruri. Uite ce ceva magazin cu arome și parfumuri. Aici bijuterii. Dar miroase foarte bine a fructe de mare. Sincer, uite ce verde e strada asta. Dacă vreți să ajungeți pe ea, așa se cheamă. Plajă, dar faci plajă direct pe asfalt. Pe drept în oraș nu cred că ai foarte multe plaje. Am pensat că este o plajă micuță în Saint-Tropez. Restul este puțin mai departe. Dar lumea găsește soluții oricum să stea la soare și să facă baie. Am ajuns și la Citadel. Am urcat puțin până aici, dar view e superb. Câte bărci, câte iahturi pe mare și munți în depărtare, cum se văd. Foarte fain. Și în fața aici e Old City și se vede și portul. De aici vezi practic de ce Saint-Tropez a cucerit lumea. O combinație între istorie, cu toate aceste clădiri vechi, și opulență, cu toate iahturile pe care le vezi în zare. Am văzut eu pe aici, dar ai un view destul de interesant spre Saint-Tropez. Ar trebui să plătim 5 euro ca să intrăm.
Băieți fac acolo întrecere cu schijeturile. Da, foarte tare. Suntem în interiorul cetății acum. Aici așa o fântână, deci ne vedem. Doar apă. E și un muzeu interior. Aici, dacă vreți să vedeți, Saint-Tropez în miniatură. Aici suntem noi, la cetate. Și aici jos Saint-Tropez. După cum vedeți, nu e atât de mare. De asta nu avem foarte mult de vizitat. Mă uitam după Jack Sparrow, dar nu e aici. Sunt niște oameni care se odihnesc acolo. Deci mâine de pește. Erau peștele și aici sunt utensile de pescuit, pescari și aici vedem și pescuind. O metodă de a pescui peștii, tonul. Este și un film. Aici un acvariu. Uite, au și eu epavă. Epava de sardină. Uite, avem un pirat care coboară pe uscat și unul care fură nisip. Și aici notițele piraților, probabil. Scriau frumos. Aici arată cum e construită o bombiță de asta. Torpile R4. E construit. Înseamnă că ne spune fiecare punct ce reprezintă. Tot de complex. Și mergem mai sus. Și am ieșit din nou la soare. Dacă vreți să ai o priveliște pe tot Saint-Tropez, poți să faci un efort să urci. Și ai și o bucățică de istorie, dacă chiar ești interesat. E un submarin, un sunet interesant. Pus pentru un cublou. O să vezi delfini. Aici ne arată cum arătau cabinele în barcă. Am găsit aici un loc unde să poposesc. Aici normal poți să-ți pui asta și să asculti ce spune. Aici poți să vorbești cu domnul Phillips. Dar e frumoasă canapeaua asta aici, parcă să mă simt într-o corabie. Sus, dacă vrei să vezi catargul, poți să te uiți. Interesant, au încercat să reproducă ca o barcă câteva elemente dintr-o barcă, de fapt. Dacă îl mai făceau și să se legene stânga-dreapta, era mult mai palpitant. El are un sunet, dar nu are și efect. Uite, acolo jos pare că vor construi un teatru de vară sau ceva. Deci, aparent, cei 5 euro nu-i plătești doar pentru niște ruine și viu, îi plătești pentru un muzeu care e destul de interesant. Pentru că au implementat chestiile astea vizuale și auditive, care te fac să te simți ca, de exemplu, sus într-o barcă
Afli multă istorie. Dacă stai să citești, să analizezi. Știu că la un moment dat puneai mâna pe ceva și începea să-ți spună tot ce s-a întâmplat cu obiectul respectiv. Iar aici, dacă vă aduceți aminte, dimineața era o piață, iar acum este un parc. Nu mai vezi nimic. Cât de aglomerat era dimineața, acum este efectiv gol. Și e foarte interesant că nici mizerie nu a lăsat. Țin minte în Parma, când plecau cei cu piața, rămânea în urmă foarte multă mizerie. În schimb aici au lăsat perfect curat. Foarte tare, bravo lor. Și acum mergem spre Pampelone Beach, doar că coada e foarte mare. Și cred că ajungem într-un sfert de oră. Normal avem doar 3 km de făcut. Sperăm doar să găsim un loc de parcare. Sincer, la ce coadă aici, nu știu unde parchează atâtea mașini. Din câte am văzut, asta e o mică mare problemă acolo. Dar o să vedem. Cum am avut noroc și în Saint-Tropez, că era la fel de aglomerat și am găsit un loc, poate avem noroc și acolo și găsim. Și am ajuns la plaj du Pampelone. Am găsit până la urmă un loc de parcare, dar ar trebui să stăm la coadă cam 20 de minute. Spune-mă că merită, pentru că plaja arată foarte bine. Plus ideea asta în care vezi aici marea și mai încolo iahturile, adică e ceva. Corect. Uite aici terasă, șezlong dacă vrei, un masaj. Ideea este că e nisip, n-am mai simțit o plajă cu nisip de mult. Ia să-mi dau și eu sandalele. Wow, e așa caldă și curată. Chiar e faină. Și având în vedere că e nisip, totuși e chiar foarte curată. Și poți să faci întrecere aici, spui că mergi, ajungi până la primul iaht. Cine ajunge primul e a lui. Ha, ha. Da, asta e întrecere de bogătaș. Facem și o mică plimbare și ne gândim dacă să stăm sau nu la plajă. Dar cred că o să stăm. Dacă tot am bătut atâta drum și am stat să prindem și loc de parcare, cred că măcar o oră de plajă merităm și noi. Eu cât o să stau la plajă, oricum o să sap aici în continuu. Că sigur găsesc vreo comoară. Dar e interesant câte iahturi ancorează aici. Stai la plajă și vezi iahturile. Am ajuns și pe plajă în Saint-Tropez. Ce mai vrei? Un iaht. Un iaht. Facem roșu de un iaht. Am văzut că la suma corectă pot să-l închiriez. Și cam aceasta a fost excursia noastră astăzi în Saint-Tropez. Uitați ce frumos este soarele pe cerul, dă să apună în curând. Peste 8. Am făcut Waze-ul să tacă. Cum ți s-a părut Saint-Tropez, Andrei? Nu știu dacă să mă abțin sau să zic. Sincer, eu am citit niște recenzii sau, mă rog, am văzut niște păreri, precum Saint-Tropez nu e ceea ce ar trebui să fie, e supraevaluat și tind să dau dreptate. Orășelul drăguț, dar nimic wow, adică un port, câteva iahturi, să zicem, și da, câteva străduțe, unele cu magazine mai fancy, altele cu mai puțin fancy, dar, cum spuneam, nimic special. În schimb, plaja Pampelon, nu se chema? Da, parcă așa. E ok, pentru că are nisip fin și apa e destul de curată și e diferită prin faptul că are așa un aspect mai sălbatic. În spate ai vegetație, în față e plaja și nu foarte multe amenajate. Tu? Ce e interesant este faptul că te duci în mare și în fața ta vezi efectiv iahturile, toate cum stăteau. Nu erau foarte departe,
Dar e interesantă priveliștea, știi, să le vezi așa în față. Să vezi cum fac bogații plajă. Ei nu fac pe plajă, îi fac pe iaht direct. Îi fac pe iaht direct, da, na. Mă gândesc, chiar mă gândeam, am zis că ar fi trebuit să joace cineva asta, o provocare. Cine ajunge până la iaht să fie a lui. Da, da. Notând. Pentru că nu era foarte noi greu. pierdeam singuri că nu știm să notăm prea bine. Da, noi pierdeam pentru că nu știm să notăm, dar alții probabil ar fi câștigat. Ar putea să facă așa de fan un concurs de ăsta cei mai bogați. Uitați-vă la blogul ăsta că v-am dat o idee. Cum se cheamă? Mr. Beast ar putea să facă o treabă de genul. Da, da. Interesant. Dar e asta mi-a plăcut mie. În rest, orașul nu m-a surprins cu nimic. Ai așa senzația că ești în Saint-Tropez și te simți într-un fel, dar nu e ieșit din comun, adică și oamenii de acolo nu mi se păreau cine știe ce bogătași. Da, și prietenoși mi s-au părut, cel puțin noi când am stat acolo bine, erau tot turiști de altfel și am mâncat acea tartă a lor, da? Aveam în stânga din Spania, Da, cred, era Spania. da, și din dreapta erau ceva din Dubai. Și am început cu toții să vorbim acolo, ne-au întrebat de unde suntem, ce facem, dacă ne place tarta, adică vorbeam toți așa, erau doar 3 mese una în alta și vorbeam A fost toți. interesant pentru că, nu, aia din stânga știau de România, ceilalți au mai întrebat, România? România? Știau și ei? Da, da, ei știau de București. Da, el alți care au zis că au fost Da, acolo o săptămână în București. Iar în partea asta știa dânsă. Da, ca idee oricum, adică suntem cunoscuți în România, nu e chiar degeaba. Da, am mai vorbit cu oameni și îmi zicea, uite, în Italia proprietarul nostru a zis că da, Timișoara, știa, adică mai știu. Un ospătar ne-a zis că prietena lui stă într-un oraș care noi nu-l știam, ne-am simțit puțin prost, dar Da. Ciucei sau Sat de altfel, cred că e oraș. era un sătuc pe undeva, Da. Și noi nu știam de satul respectiv. Am căutat, dar am uitat cum se cheamă, l-am găsit. Da, era ceva Ciucei. Ciucei, n-am auzit. Și am zis că nu, cred că o confund în primă fază, că nu știam Da, de era în partea aia spre Cluj. Oricum, nu o să mai venim în Saint-Tropez decât următoarea oprire o facem doar cu iahtul și atât. Da. Mai... Bă, acum trebuie să vedem și pe partea cealaltă cum se vede. Se auzea muzică pe undeva și am zis, bă, ce club pe aici? Și uitați, dar știam de el, Nicky Beach, din Saint-Tropez. Se auzeau super fain și avea niște melodii, cred că era un DJ bun, ceva, că super. Și am zis că, băi, hai să vedem și noi cât e la Nicky Beach. Și ne-am uitat așa. Inițial, nu știu cum am găsit eu meniul doar de la șampanii și pleca undeva de pe la 1000 de euro, 1500 sticle de moet și ajungea o șampanie la 50.000 de euro. Doar. Dar mai răsfoind meniu am văzut că era mai decent. Un suc 10 euro, un cocktail 15. Vă arăt doar apusul, că e așa frumos. 15 cumva ne-a mai încurajat. Am zis, băi, hai că putem să mergem. Și am zis că hai să vedem dacă trebuie rezervare. Și când ne-am uitat, într-adevăr, costa să rezervi un pat, că avea plajă cu piscină, 200 de euro. Am zis că ok, decent, dar era acolo o mică opțiune, 200 de euro cu consumație obligatorii de 700 de euro. Asta când nu-i sezon, iar în sezon era consumație obligatorie undeva la vreo 1500 de euro. Adică, da. Da, cred că e normal pe de altă parte să fie, nu, mă refer okay. Să fie o departajare, adică probabil că sunt persoane care sunt cunoscute și nu vor să ia masa oriunde, adică cu toată lumea, ceea ce mi se pare firesc. Păi dacă mă duceam eu acolo, oricum nu cunoșteam VIP-urile lor, deci n-am nicio problemă cu ei. Da, așa asta e corect, că noi nu cunoșteam și chiar dacă i-am cunoscut, nu le-am fi zis decât să facă promovare la vlogul nostru. Da, spune studioul de rău. În rest nimic. Da, și văzusem zilele trecute o postare de-a lui Shelly la Saint-Tropez și am avut o speranță că îl găsim, dar nu. Așa că Shelly, dacă ne vezi, am fost și te-am căutat la Saint-Tropez. Nu uita share, like și subscribe. În concluzie, Saint-Tropez a fost cam ultima destinație din Coasta de Azur și Coasta de Azur chiar ne-a surprins plăcut, foarte plăcut. Foarte plăcut, da. Mi-a fost un alt vibe pe Coasta de Azur. Mie îmi place cuvântul vibe, așadar îl folosesc des.
Pentru că mi-a dat altă energie, despre asta este vorba, și locurile foarte frumoase. Da. Mi-a plăcut, Ai ce să faci. o să mai venim cu siguranță, pentru că chiar este frumos. Nu știu, adică Păi, m-aș și de- muta aici o perioadă, De sincer. acum vacanțele, dacă vrem ceva la mare, cred că ar fi o destinație ideală. E interesant de făcut aici o vacanță, pentru că ai să alegi să faci și varianta pe buget și opulență și ai toate variantele pentru a face un city break sau o vacanță reușită. Până atunci, nu uitați Like, share. și subscribe! Ne vedem data viitoare! Spuneți-ne voi ce vă place din ceea ce facem. Și ce v-ar plăcea să mai facem pe lângă. Bye! V-am pupat!